It's an honor to give the Palme d'Or to 4 months, 3 weeks, 2 days. Bine. Mersi. Mă scuzați, domnul Bebe? Am mai făcut o dată chestia asta seara noastră? Simt că sunt curioasă să știu. De ce ți-a recomandat rămânăție pe Bebe ăsta? Alo, unde mergeți dumneavoastră? La 206. E achitată camera. Așa m-am gândit eu când e bine. Poftiți, vă rog. Ai zis. Păi dumneavoastră cum credeți că e? Unișoara asta nu-i de joc. Dă-mi ia bani. Răspunde. Zic că cobor acum. Stați puțin, că eu nu știu dacă înțeleg. Dar dacă nu înțelegeți, nu înțelegeți, nu vă obliga nimeni. Vă dau eu cuvântul de onoare că sâmbătă ar fi. Hai, tată, băi! Păi ce pula mea, mă, tu crezi că mă prostești pe mine ca pe ultimul fraier? Și te rog de frumos să-mi spui orice ar fi. Ești sigur că vrei să știi? Haideți, cobor, eu mi-ai și vi-l aduc. Da, vă rog eu frumos să mă ajutați. Auzi, ce comunică să faci? Nu mai vorbim niciodată despre asta.